iubirea de tară, iubirea de mare, iubirea... Doamne, trebuie să vă uitați la cei la... Mă scuzați, da. S-a dus cu prezidiu. Reiau? Da. Da. Iubirea de tară, iubirea de mare, iubirea de locurile natale, iubirea de neam, iubirea de de viață, iubirea de Dumnezeu, iubirea de vis, toate s-au adunat în volumul de poezii Crezi pentru Țisători. Lectură plăcută. Am o poezie, una singură, că nu pot să duc mai multe emoțiile. Când am fost ultima dată aici, două doamne au coborât după mine să-mi spună că am poezii frumoase. M-a impresionat foarte mult, nu știu de unde era, părea ca o uniformă, ceva de călugărită. Și în contextul ăla m-a inspirat poezia ta. Dorința. De vrei să fii poet, dorința vine din iubire. Scrie acum câteva cuvinte cu muza în duet și se va naște o poezie. Să fie totuși de folos, în Duh slăvește-L pe Hristos și fă din această duminică o prea frumoasă zi liturgică. De stele nu te apropia prea mult, e eminent acolo și s-a văzut. Calțolul ceafăr străluce ca un far și în rima sa este divinul har. Închei pe o notă de silință, că vom găsi curând în credință. Acea idee se poate întruchipa, poemul unic ce-n fiu se întrupa. De va veni o nouă stare în care toți să fim egali, poetul va moșteni din soare partea care de lumină nu se poate desega. Emoțiile mă împiedică ca să mai continui. Nu știu dacă m-am încadrat. Vă mulțumesc foarte frumos. Vă mulțumesc. Vă dați Dumnezeu sănătate la tot. Da, și am și creație laică și creație religioasă. Încă o dată vă mulțumesc. Felicitări, da.